Odihna este mai interesantă cu Excalibur Megapolis. Acesta este un sport care îi învață pe copii să se autocontroleze și le formează caracterul competitiv. De asemenea, jucând Excalibur, ei devin mai încrezuți în forțele proprii. Echipamentul din dotare, dar și cei 700 de metri pătrați organizați în forma unui labirint cu 2 etaje vă vor oferi senzații irepetabile. Iubesc să joc Excalibur, este un exces mare de adrenalină, este ca cum un nou joc al secolului 21. Putem fugi, nu doar să stăm, de exemplu, așezați în scaune și să ne jucăm la calculator. Nu am mai jucat un asemenea joc până acum, este ceva unic. Este un joc interesant, ține de strategie, ca să câștigi trebuie să mai folosești careva tactici. N-ai cum să stai, nici măcar 30 de secunde nu ai la dispoziție să te stai de nu, ai pierdut jocul. Competiția este monitorizată de un sistem computerizat care calculează cu exactitate reușitele participanților, fiecare din ei ocupând la final un loc printre învinși sau învingători. De curând, Excalibur organizează săptămânal și campionate specializate la care se pot înscrie toți doritorii. Toate categoriile de vârstă, de la prima până chiar și la 3-a. Aici au acces și practică acest joc. Locul 2. Și echipa verde, locul 1, bravo! Tinerii din Europa practică acest sport în defavoarea altor obișnuințe nocive, iar aceasta îi ajută să devină mai puternici în fața adversarilor și a vieții. Jocul poate fi practicat la noi în țară, la Excalibur Megapolis, care este primul de acest fel din Moldova. Excalibur!